așezat în 2004 de către celebra revistă Rolling Stone pe poziția a doua în rândul celor mai mari artiști ai tuturor timpurilor, Bob Dylan este cântărețul, instrumentistul, compozitorul și poetul născut pe 24 mai 1941 într-o familie de evrei emigranți din Rusia. Robert Allen Zimmerman, pe numele său adevărat, Dylan, a văzut lumina zilei în Minnesota, Statele Unite, și viața i-a conferit posibilitatea de a avea o contribuție incontestabilă la dezvoltarea muzicii americane rock, folk, folk rock or blues. Apoi, artistul american este renumit și pentru faptul că apreciatele sale cântece de anii 60 au devenit adevărate embleme ale mișcării antirăzboi și pentru drepturile civile la nivel planetar. Este aici și cazul pieselor The Times, They Are Changing sau Blowing in the Wind. Yes and how many times must a man turn his head and pretend that he just doesn't see. So my friend is a blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Pe direcția muzicii cu tematică socială este cunoscută colaborarea lui Dylan cu John Baez, american ca de origine mexicană, de multe ori numită conștiința și vocea anilor 60. Din ianuarie 2011, creația lui Bob Dylan este obiect de studiu la Catedra de Istorie a Ideilor din cadrul Facultății de Filozofie, Istorie a Ideilor, Artelor și Limbilor Clasice din Universitatea Oslo, Norvegia.